Singurul loc unde ne putem bucura pe deplin este în prezența Domnului Iisus Hristos. Singurul loc unde putem să primim pace și liniște sufletească este în casa lui Dumnezeu. De aceea casa lui Dumnezeu se numește o casă de rugăciune, binecuvântat să fie numele Domnului. Sărbătoarea intrării Domnului Iisus în Ierusalim, Domnul Iisus era așteptat de mulțimea de oameni care au început să creadă în El, care au văzut în El într-adevăr că este Mesia, este Hristosul, este Regele care trebuia să vină și să salveze Israelul. În perioada aceea, mai ales în ultima săptămână din viața Domnului Iisus Hristos, făcând Domnul cele mai multe minuni și oferind oamenilor cele mai multe predici care erau pline de viață și de putere, Domnul Iisus a făcut una dintre cele mai mari minuni, învierea lui Lazar. Când a ajuns la Betania, după ce Lazar a fost mort de 4 zile și a fost așezat în mormânt, nimeni n-ar mai fi crezut că Lazar să mai iese vreodată din mormânt. Mulțimea de oameni care au venit acolo în Betania să mângâie pe Marta și pe Maria pentru pierderea fratelui lor, au venit acolo și erau acolo. Însă Mântuitorul, când s-a dus la cimitir, a zis: dați piatra la o parte. Au dat piatra la o parte, cu toate că chiar însă surorile mortului au zis: Doamne, miroase greu. Dar Mântuitorul l-a înviat pe Lazar și a demonstrat în fața tuturor că El este învierea și viața, că El este Fiul lui Dumnezeu, că El este Domnul vieții. Binecuvântat să fie numele Lui. Din momentul acela, dragii mei, oamenii au început să creadă mai mult în El, mai mult în activitatea sa mesianică și în faptul că El este cu adevărat Fiul lui Dumnezeu. L-au așteptat la intrare în Ierusalim, pentru că evreii se pregăteau de sărbătoarea cea mare. Una dintre cele mai mari sărbători care le aveau evreii era Paștele. Toți evreii care erau răspândiți în Imperiul Roman s-au adunat și se adunau la Ierusalim să sărbătorească Paștele, pentru că era o sărbătoare importantă pentru ei, pentru că sărbătoarea aceasta le amintea mereu de scoaterea lor și a strămoșilor lor din țara Egiptului. Și Dumnezeu le-a zis: ori de câte ori veți avea Paștele și veți sărbători Paștele, să povestiți și să spuneți copiilor voștri ce a făcut Domnul pentru voi și cum Domnul v-a scos cu braț puternic din țara Egiptului. Că numai Dumnezeu are brațul puternic, numai Dumnezeu are putere să izbăvească, slăvit să fie numele Domnului. Și pentru ei sărbătoarea aceasta era extrem de importantă. Și Mântuitorul s-a dus la sărbătoarea aceasta, însă Domnul Iisus la sărbătoarea aceasta s-a dus cu un scop: să aducă și să instaureze împărăția lui Dumnezeu în sufletul oamenilor. Să aducă oamenilor nu pacea în lume, ci pacea în sufletul oamenilor. Pentru că oamenii erau obișnuiți și deja s-au obișnuit cu sărbătorile acelea vechi testamentale, s-au obișnuit cu ritualurile religioase, se pregăteau la sărbătorile acestea, pregăteau templu, pregăteau totul, aveau niște programe și slujbe foarte bine organizate. Însă, dragii mei, sute de ani și ani de zile, fără slava și prezența lui Dumnezeu. Și ce rost să avem slujbe bine organizate fără slava lui Dumnezeu și fără prezența lui Dumnezeu? Frumusețea lucrării, dragii mei, o face prezența Domnului în bisericile noastre. Lăudat să fie Domnul, că Domnul este prezent la Micălaca. Prin Duhul Sfânt Dumnezeu este aici. Dacă n-ar fi Dumnezeu cu biserica Lui, biserica Lui nu s-ar fi înmulțit.
Dacă n-ar fi Dumnezeu cu noi și dacă n-ar fi slava lui Dumnezeu în biserica aceasta și în locul acesta, cele 14 persoane n-ar fi îmbrăcate astăzi în alb și să încheie un legământ prin apa botezului cu Mântuitorul. Aceasta demonstrează că Evanghelia încă mai schimbă vieți. Asta înseamnă că Dumnezeu încă mai este prezent în bisericile noastre. Asta înseamnă că la cârma bisericii este Marele Păstor Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care are toată puterea în cer și pe pământ. Lăudat să fie numele Domnului! Oamenii care au crezut în El și care au văzut în El într-adevăr un Mesia, care au văzut că într-adevăr este Cel care va elibera oamenii și care va aduce pacea în sufletul oamenilor și liniștea în sufletul lor. L-au urmat pe Domnul, l-au așteptat pe Domnul și nu l-au așteptat oricum. Unii când l-au văzut au început să cânte și să laude pe Dumnezeu, să laude pe Împăratul. Clocotea în ei dorința de a lăuda pe Regele Regilor. Și când îl lăudăm pe Regele Regilor, El este în mijlocul nostru. El coboară în mijlocul laudelor. Și frumos a fost în această zi. Lucrarea de aici s-a început cu laudă la adresa lui Dumnezeu. Prin pruncii care au cântat aici și au lăudat pe Dumnezeu până la cei mari. Lăudat să fie Domnul în continuare. Unii și-au folosit vocile, alții n-au avut o voce excepțională, n-au fost talentați în a cânta, dar au știut cuvântul lui Dumnezeu și au știut să respecte pe Împăratul și au știut ce trebuie să facă și din respect pentru rege s-au dus și au rupt ramuri din copaci de finic și fluturau cu mâinile lor și cu alte cuvinte îl slăveau pe Dumnezeu. Că au mâini, că au sănătate, că au viață, că merg pe picioare. Știți de ce? Pentru că oamenii ăștia într-o zi au fost atinși de puterea Domnului Iisus Hristos. Probabil pe unul l-a întâlnit la marginea Erihonului și i-a dat vedere într-o zi. Pe altul l-a fi întâlnit la scăldătoarea Betesda și i-a zis când omul ăsta se plângea și își plângea de milă și zicea, n-am pe nimeni, Doamne, Mântuitorul îi spune, ridică-ți spatul și umblă. Probabil printre aia care fluturau ramurile acelea de finici, erau femeile, erau bărbați, erau oameni care erau chinuiți de duhuri necurate, de păcate grele. La întâlnirea cu Iisus Hristos, Iisus Hristos i-a eliberat, Iisus Hristos i-a mântuit, Iisus Hristos i-a vindecat. Și ca ăștia, mulți dintre noi suntem aici astăzi. Iisus Hristos ne-a iertat păcatele, Iisus Hristos ne-a mântuit sufletul, Iisus Hristos ne-a vindecat bolile. Și trăim astăzi și trăim prin puterea lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Domnului. Alții n-au mai apucat să rupă ramuri de finici din copac. Probabil erau mai în vârstă, că spune Scriptura că și bătrânii și copiii îl lăudau pe Dumnezeu și nu puteau să rupă ramuri de finici din copaci. Dar din respect pentru rege și-au dat hainele jos și l-au aruncat înaintea Domnului. Nu știu ce fel de haine purtau oamenii aceștia, însă în fața regelui, orice haină ai purta, trebuie să o pui înaintea lui, trebuie să o pui la picioarele lui. Oricine ai fi tu, orice poziție ai purta în lumea aceasta, orice rang ai avea, din orice pătură socială ai face parte, haina să o pui la picioarele Mântuitorului, Cel care este mare, Cel care este puternic, Cel care este deștept, înțelept, este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Și ăștia din respect și-au dat hainele și le-au aruncat înaintea Mântuitorului. Astăzi, de sărbătoarea intrării Domnului Iisus în Ierusalim, dragul meu, ce-i oferi Împăratului? Ce daruri ai pentru Împăratul? Ce oferi tu lui Iisus Hristos? Totdeauna la sărbătorile mari, Domnul Iisus a avut nevoie de oameni prin care să lucreze, pentru că Domnul totdeauna la sărbătorile mari, Domnul a făcut minuni mari, Domnul și-a manifestat puterea și Dumnezeu a lucrat și a lucrat în colaborare cu oamenii. Având nevoie de resursele oamenilor, cerând de la oameni
Pentru că Domnul Iisus n-a avut nimic pe pământul acesta. Domnul Iisus spune Scriptura că un bărbat i-a ascultat predicile și bărbatul ăsta s-a predat. Bărbatul ăsta a ales să meargă după Domnul Iisus și a zis, Doamne, te voi urma oriunde. Și Domnul Iisus a înțeles interesul lui personal. A descoperit interesul lui personal, că cel care ne cunoaște mai bine este Domnul Iisus Hristos. În această zi ne cunoaște pe toți. Dar frumusețea e că Domnul vrea să ne binecuvinteze pe toți. Domnul ne iubește pe toți. Și Domnul vrea ca toți oamenii să fie mântuiți și să vină la cunoștința adevărului. Căci este un singur Dumnezeu, spune Apostolul Pavel, și un singur mijlocitor între Dumnezeu și oameni, Domnul Iisus Hristos. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și Domnul îl atenționează pe băiatul ăsta și îi spune, păsările cerului au cuiburi, vulpile au vizuini, dar Fiul omului n-are unde să-și plece capul. Și băiatul ăla n-a mai avut atâta râvnă. Când a auzit că Domnul nu are nimic de oferit și nu are ce să-i ofere și să-i dea resurse materiale și să aibă un trai mai bun, n-a mai avut atâta râvnă să meargă după Domnul. Însă Domnul, dragii mei, la sărbătorile mari, Domnul a avut nevoie întotdeauna de ceva de la oameni speciali. În această zi, ce îi oferi Domnului Iisus Hristos? Domnul Iisus a avut nevoie într-o zi de 5 pâini și 2 pești. Prima dată a vorbit cu Filip. Știa că Filip are 200 de lei în buzunar. N-a vorbit nici cu Iuda, care era casierul pe vremea aceea. N-a vorbit nici cu Petru, nici cu Iacov, nici cu Ioan, care mereu erau lângă el atunci când face minunile mari, ci a vorbit cu Filip, pentru că Domnul are oameni speciali care sunt gata să dăruiască tot ce au pentru Dumnezeu și pentru lucrarea lui Dumnezeu. Și Domnul îi spune lui Filip, de unde avem să cumpărăm și să le dăm de mâncare la oamenii aceștia? Și Filip face așa la buzunare și zice, am 200 de lei, ăștia stă-s banii. Eu îi dau. Dar cu ăștia nu putem cumpăra atâta pâine și atâta mâncare să se sature 5.000 de bărbați afară de femei și copii. Și găsesc acolo un băiețel care are 5 pâini și 2 pești. Și ce a zis Domnul Iisus? Când a venit Andrei cu propunerea aceasta, a zis, aduceți la mine. Pâinea și peștii au trecut prin mâinile Mântuitorului. A făcut o rugăciune specială. Probabil dacă eram eu sau dumneavoastră și ce ziceam, Doamne, mâncarea asta e puțină, Doamne, înmulțește-o Tu, Doamne, binecuvintează-o Tu, Doamne, lucrează Tu, fă ca pâinea să crească. Și făceam noi niște rugăciuni din alea așa. Însă Domnul Iisus a ridicat pâinea și peștii și a mulțumit Tatălui din cer. Și că mulțumim Tatălui din cer pentru puținul care îl avem, și puținul sau mult trece prin mâinile Domnului Iisus Hristos, acolo este binecuvântare. Așa că tot ce avem noi, dragii mei, mai întâi să trecem prin mâinile Domnului Iisus. Și când trece prin mâinile Domnului Iisus, trăim și noi, dăm și la alții și mai și rămâne. Pentru că acesta este Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Domnul la intrarea în Ierusalim, Domnul a avut nevoie de un măgăruș. Domnul a avut nevoie și a zis, duceți-vă în cetatea dinaintea voastră. La intrare în cetate veți găsi un măgăruș, mânzul unei măgărițe. Dezlegați-l și aduceți-l la mine. Dacă vă va întreba cineva, adică proprietarul, să-i spuneți așa, Domnul are trebuință de măgărușul tău. Omul acela, când a auzit că Domnul are nevoie de măgărușul lui, n-a pus întrebări. N-a întrebat pe Domnul. N-a pus înaintea Domnului. Ci omul acela a înțeles că dacă Domnul are nevoie de măgărușul lui, Domnul poate să facă ce vrea el cu el. Și a fost gata să-i ofere măgărușul. Biții mei, Domnul a avut și pretenție.
un măgăruș, un mânz care n-a fost folosit niciodată. Mânzul unei măgărițe care n-a fost încălecat. Cu alte cuvinte, dragii mei, când oferim lui Dumnezeu, să-i oferim lui Dumnezeu tot ce-i mai bun. Tot ce-i mai bun să-i dăruim Domnului Iisus. Doamne, ajută-ne! Apoi Domnul Iisus a fost întrebat de ucenici și a zis, unde vrei să-ți pregătim Paștele? Și Domnul Iisus iară le-a spus, mergeți în cetate. La intrare în cetate veți vedea un bărbat, un om, ducând în mână un ulcior cu apă. Mergeți după el în casa unde va intra și spuneți-i, gata, este odaia unde să mănânc Paștele cu ucenicii mei. Și Domnul Iisus face afirmația asta și spune, are să vă arate o odaie așternută, pregătită. Știți ce îmi place aici? Domnul Iisus a avut încredere în proprietarul casei. Căci proprietarul casei va pregăti odaia, camera, pentru Domnul Iisus Hristos cu tot ce trebuie. Domnul lucrează în colaborare cu oamenii speciali, cu oamenii care sunt gata să dăruiască și din resursele lor, și viața lor, și sufletul lor. Dacă trăim, pentru Domnul trăim. Binecuvântat să fie numele Domnului. Oamenii ce au avut atunci, aceia i-au oferit Domnului Iisus Hristos. Dumneata, ce-i ofer de sărbătoare Domnului Iisus? Îmi doresc în această zi Dumnezeu să te ajute și pe dumneata și pe mine să-i oferim Domnului Iisus tot ce-i mai bun. Dar cel mai important e să oferim inima Domnului Iisus Hristos. Să-i dai inima ta Domnului Iisus Hristos. Și spune Biblia, dacă mărturisești cu gura ta pe Iisus Hristos ca Domn și crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Doamne, ajută-ne! Iubiții mei, Domnul Iisus a intrat în templu. Când a intrat în templu, Domnul Iisus a avut o mare dezamăgire. Spune cuvântul Domnului și ultimul verset, versetul 11, spune Iisus a intrat în Ierusalim și s-a dus în templu după ce s-a uitat la toate lucrurile de jur împrejur. S-a uitat Domnul Iisus la toate lucrurile de jur împrejur. Să știți că Domnul se uită la fiecare dintre noi. Domnul se uită la cel mai mic detaliu. Îl interesează pe Domnul cel mai mic detaliu din viața noastră. Știți de ce, dragii mei? Pentru că suntem importanți pentru Dumnezeu. Pentru că noi suntem prețuiți, căci pentru noi s-a plătit un preț. Și veți vedea imediat, s-a plătit un preț și nu orice preț. Preț pentru salvarea și eliberarea noastră. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și Domnul Iisus, când a ajuns acolo la templu, un templu care era foarte frumos pregătit, un templu care era mândria lui Israel în vremea aceea, un templu cu care ei se lăudau, arătau tuturor și mergeau și toți turiștii și toți oamenii care veneau acolo, trebuia neapărat să meargă să viziteze templu, să viziteze zidurile templului, curtea templului. Chiar ucenicii au zis Domnului Iisus, uite, Doamne, îți plac zidurile astea, îți place templul ăsta, îți place designul ăsta care-i făcut și modernizat templu de la ora actuală, îți place, Doamne? Și Domnului Iisus nu i-a plăcut. Domnul n-a fost impresionat de frumusețea zidurilor, pentru că nu era slava lui Dumnezeu acolo. Domnul este bucuros atunci când într-un templu, când în biserică, El are toată slava, El are toată cinstea și toată gloria, pentru că El o merită, slăvit să fie numele Domnului. Și Domnul a profețit și Domnul a zis, piatră pe piatră nu va rămâne în locul acesta. Și când a intrat în templu, a început să facă curățenie în templu. A făcut curățenie în templu și a dat afară din templul acela, a dat afară vânzătorii, a dat afară cumpărătorii și a dat afară schimbătorii. Și Domnul a făcut afirmația aceasta în dezamăgirea lui. Este scris, casa mea se va numi o casă de rugăciune pentru toate neamurile, dar voi ați făcut din ea o peșteră
de tâlhari. Iubiții mei, sunt convins și văd mult tineret aici. Foarte mulți dintre dumneavoastră, dintre noi, am intrat într-o peșteră. Știți cum este într-o peșteră? Întuneric. Într-o peșteră, pe lângă că este întuneric, este frig, e răceală, este foarte rece. Cu cât intri în peșteră, cu atât e mai rece. Cu cât te adâncești în peștera aia și te duci, te apucă o spaimă, te apucă o frică și nu mai ai siguranță. Cu cât mergi și mergi, dacă nu cunoști bine peștera aceea, îți pierzi direcția, îți pierzi orientarea și nu mai știi pe unde ai intrat, nu mai știi pe unde să ieși și îți pierzi direcția. Cam așa erau evreii în vremea aceea. Cam asta a vrut să zică Domnul Iisus Hristos. Seara se duce Domnul Iisus, se uită și spune că a ieșit și a mers spre Betania. Și seara Mântuitorul începe să plângă. Și plânge Mântuitorul. Și spune în Luca, în capitolul 19, versetul 41-42. Dacă ai fi cunoscut tu, următorul verset spune, dacă ai fi cunoscut tu vremea cercetării tale și lucrurile care puteau să-ți dea pacea. Când a fost vremea cercetărilor? Măcar în ziua aceea. Dacă ar fi cunoscut și dacă ar fi primit lucrurile care puteau să le aducă pace în suflet. Că mergeau oamenii la biserică, mergeau oamenii la templu, mergeau la sărbătorile lor, aveau ritualurile lor religioase, dar în viața lor, în sufletul lor, nu se întâmpla nimic. În sufletul lor purtau povara păcatului. În sufletul lor lipsea pacea și liniștea de care aveau nevoie. Însă Domnul Iisus Hristos, de data aceasta, a vrut să ofere pacea. Și ca să aibă pacea, aveau nevoie de câteva lucruri pe care ei n-au vrut să le primească. Pentru că unii din ei s-au uitat la Mântuitorul și au zis, e feciorul lui Iosif, e feciorul lui Maria, surorile lui sunt pe aici și frații lui sunt printre noi. Ce poate el să facă? Vorbește bine, face minuni, predică frumos, e bun orator, are putere în cuvânt, o avea el cuvintele vieții, merg oamenii după el, dar nu fi el împăratul. Nu fi el cel care să ne elibereze. Pentru că ei așteptau un eliberator care să le apere justiția, care să-i dezrobească de sub Imperiul Roman și să nu mai fie rob și să instaureze împărăția lui Israel. Însă Mântuitorul, dragii mei, a venit cu scopul de a instaura împărăția lui Dumnezeu în sufletul omului, dându-i și oferindu-i pace, oferându-i neprihănire și bucurie în Duhul Sfânt. Și m-am bucurat să aud astăzi aici că tinerii aceștia care astăzi sunt îmbrăcați în alb, majoritatea dintre ei sunt botezați de Domnul cu Duhul Sfânt. Aceasta este împărăția lui Dumnezeu și împăratul acestei împărății este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Lui. El a venit să instaureze împărăția aceasta, dragii mei, nu prin sabie, nu cu o armată puternică după El, să instaureze o împărăție prin iubire și sacrificiu. Și oricine crede în jertfa Lui și oricine acceptă pe Iisus Hristos în viața Lui, Iisus Hristos îi oferă mântuirea și intrarea în împărăția lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Domnului. Însă oamenii când intrau în templul din vremea aceea, pentru că nu era prezent Dumnezeu, pentru că nu era slava lui Dumnezeu, pentru că oamenii s-au bazat mai mult pe datini, pe obiceiuri și au desfințat cuvântul lui Dumnezeu. Au scos pe Dumnezeu din viața lor. În templul acela era o peșteră,
oamenii trăiau în întuneric, oamenii erau reci, era o răceală acolo, oamenii purtau frica și aveau temerile lor și plecau cu problemele tot nerezolvate, pentru că nu era Dumnezeu acolo. Oamenii aveau o direcție, mereu erau dezamăgiți, mereu erau descurajați și mereu puneau întrebarea: când va veni eliberatorul? Când va veni împăratul? Când va veni Mesia? Și Mesia era printre ei. Cum astăzi, prin Duhul Sfânt, Mesia, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, este prezent la Micălaca și este gata să binecuvinteze și să ofere lucrurile care dau pace. Dragii mei, primul lucru care îl oferă Domnul Iisus, împăratul împăraților, pentru intrarea în împărăția Domnului Iisus Hristos, El oferă lumină în loc de întuneric. Domnul Iisus a vorbit despre un templu mai întâi, a vorbit despre templul Lui. Și le-a zis oamenilor din vremea aceea și liderilor religioși din vremea aceea: stricați templul acesta și în 3 zile îl voi zidi iarăși. Și s-au încruntat și s-au supărat pentru că nu l-au înțeles pe Domnul Iisus Hristos. Și au zis: cum, Domnule, ce putere are? Cum să stricăm noi templul și El să-l ridice în 3 zile? Asta e blasfemie, asta nu-i ceva curat. Și n-au crezut și au batjocorit vorbele Domnului Iisus. N-au înțeles că vorbește despre trupul Lui, despre El, care avea să fie pus pe cruce, pus în mormânt, a 3-a zi să se ridice din nou. Și a 3-a zi Hristos a înviat. Este viu în vecii vecilor. Nu va învia săptămâna viitoare între sâmbătă și duminică dimineața. A înviat în urmă cu 2000 de ani. Iisus Hristos este viu în vecii vecilor. A murit și a înviat pentru noi și pentru ca noi astăzi să fim aici. Și pentru ca astăzi, dragii mei, fiecare dintre noi care intrăm în împărăția lui Dumnezeu să fim un templu al lui Dumnezeu. În 1 Corinteni, capitolul 3, cu versetul 16, Apostolul Pavel spune: nu știți că voi sunteți templul lui Dumnezeu și că Duhul lui Dumnezeu locuiește în voi? Dumnezeu, dragii mei, nu mai locuiește în temple făcute de mâini omenești. Dumnezeu vrea să locuiască în templul sufletului tău. Dumnezeu vrea să locuiască în inima ta. Întrebarea este, astăzi îl vei refuza ca și evreii de altă dată, sau astăzi îți vei deschide inima și îți vei dori și tu ca într-o zi să fii îmbrăcat în haine albe și să-L lauzi și să-L glorifici pe Împăratul și să-i oferi tot ceea ce ai tu mai bun. Niciodată n-aș putea să uit ziua de 12 iulie 1998, când am intrat în apa botezului și am încheiat legământ cu Dumnezeu. Înainte de asta, Dumnezeu m-a botezat și pe mine cu Duhul lui Cel Sfânt. Nu-mi pare rău, îl slujesc de atunci, niciodată nu m-a dezamăgit, ci totdeauna a fost cu mine. În cele mai grele momente ale vieții mele, Iisus Hristos a fost și este cu mine. Pentru că El a făcut promisiunea aceasta, că iată eu voi fi cu voi până la sfârșitul veacului. Lăudați să fie numele Domnului. Ca mine aici sunteți foarte mulți care într-o zi ați îmbrăcat haina albă. Dragii mei, haideți în această zi, în conștiința noastră, în sufletul nostru, să ne reînnoim legământul înaintea lui Dumnezeu, cu devotament, cu iubire și cu dăruire și să-L slujim pe Regele nostru. Binecuvântat să fie numele Lui. Lucrurile care poate să dea pacea și liniștea în viața omului este lumină în loc de întuneric. În Coloseni, în capitolul 1, cu versetul 17, spune că El ne-a răscumpărat de sub puterea întunericului, și ne-a strămutat în împărăția dragostei Lui. Coloseni 3 cu 17. Ne-a strămutat în împărăția dragostei Lui. Iubiții mei, El a venit cu lumina. Iisus Hristos este lumina lumii.
El luminează toți oamenii care sunt în întuneric. El a venit să elibereze oamenii, nu de sub puterea romană și de sub imperiul roman, ci de sub puterea diavolului, a întunericului, pentru că oamenii trăiau în întuneric prin păcatul adamic. Oamenii au fost legați de diferite vicii și de diferite plăceri și pofte păcătoase. Iisus Hristos a venit să elibereze oamenii, oferindu-le lumină în viața lor. Binecuvântat să fie numele Domnului. Însă Scriptura spune că oamenii au iubit mai mult întunericul decât lumina. Și spune Ioan, capitolul 3, versetul 19 și 20, spune cuvântul Domnului că oamenii au iubit mai mult întunericul decât lumina, pentru că faptele lor erau rele. Erau rele. Și spune următorul verset, versetul 20 spune: oricine face răul urăște lumina și nu vine la lumină ca să nu îi se vădească faptele. Iubiții mei, în general, toți oamenii din lumea asta sunt credincioși. Toți oamenii cred în Dumnezeu. Toți oamenii au o religie. Însă în momentul când iau contact cu cuvântul lui Dumnezeu, oamenii nu mai pot să spună: Dom'le, eu sunt credincios, eu sunt religios, eu sunt un om cum se cade. În momentul când apare Iisus Hristos cu lumina Lui în viața oamenilor, cu Evanghelia, cuvântul, lumina lui Dumnezeu, li se văd faptele rele, li se văd faptele rușinoase și sunt descoperite toate secretele oamenilor. Că oamenii sunt foarte secretoși. Fiecare are viața personală și fiecare om are secretele lui. Când Hristos aprinde lumina, se vede totul. Omul începe să vadă cu adevărat ce este pe lângă el, ce este în el. Și Domnul, când pătrunde și aprinde lumina, iubiții mei, prima dată El aprinde lumina la nivelul minții. Până n-aprinde lumina la nivelul minții, omul nu poate fi scos din împărăția întunericului și să fie mutat în împărăția Domnului Iisus Hristos. Pentru că în momentul când aprinde lumina la nivelul minții, acolo începe metanoia, începe pocăința. Omul gândește altfel despre el și despre Dumnezeu. Dacă până acum omul a crezut că Dumnezeu este un bătrân care șade pe tron, are un băiat, are o Fecioară Maria, are câțiva sfinți pe acolo și omul: Domnule, eu sunt bine cum sunt, n-am dat în cap la nimeni, n-am făcut rău la nimeni, n-am jegmănit pe nimeni, eu sunt un om cum se cade, eu sunt bine așa cum sunt. În momentul când se aprinde lumina, în momentul când Dumnezeu lucrează la nivelul minții, prin Evanghelia Lui, prin cuvântul Lui, prin Iisus Hristos, omul își dă seama că este păcătos, gândește altfel despre el și spune: sunt păcătos, Dumnezeu este sfânt. Mărire Domnului! Și privește ca omul acela altădată când s-a dus la biserică. A văzut altfel, s-a văzut altfel. Și spune Biblia că era vameș. Unul lângă el se ruga foarte frumos, elegant, așa, știa să așeze și să etaleze înaintea lui Dumnezeu. Și ăsta, când a văzut ce frumos se roagă, ăsta și-a simțit toată vinovăția, toate păcatele lui, le-a simțit și a început să se bată în piept, să se lovească în piept. Și făcând o rugăciune: ai milă de mine, păcătosul. Și Dumnezeu a privit spre recunoștința lui și Dumnezeu l-a binecuvântat și l-a socotit neprihănit și s-a întors acasă neprihănit. În această zi mă rog lui Dumnezeu, toți de aici, să ne întoarcem acasă cu pace în suflet. Să ne întoarcem acasă cu mântuire în suflet, să ne întoarcem acasă și să nu mai fie nimeni în împărăția diavolului, în împărăția întunericului, ci toți de aici să fim în împărăția dragostei Lui, în împărăția lui Iisus Hristos. Binecuvântat să fie numele Domnului. Dragii mei, oamenii s-au obișnuit cu întunericul și oamenii s-au obișnuit cu lanțurile alea, cu viciile alea, păi ei s-au obișnuit cu păcatul. La un moment dat nu-ți dai seama de păcat, diavolul leagă omul și în timp ce tot omul continuă cu păcatul ăla, la un moment dat omul se obișnuiește cu păcatul ăla, se obișnuiește cu viciile alea și târziu de tot își dă seama în ce pericol se află. Și când își dă seama în ce pericol se află, nu-l mai poate salva nimeni.
Nici psihologii, nici consilierii spirituali, nici pastorii, nici preoții, nici centrele astea de recuperare, ci singurul care poate salva și dezrobi omul de păcat și de lanțurile păcatului este Iisus Hristos, Regele Regilor, care dezrobește sufletul păcătos și îl scoate pe om din peștera întunecoasă, din peștera păcatului, îl scoate de acolo, îl scoate din mâinile vrăjmașului și a diavolului și îl duce în împărăția Harului și îi dă libertatea și le liberează de toate viciile. Binecuvântat să fie numele Domnului. Răscumpără pe om din peștera întunecoasă, din peștera aia păcătoasă, ca să-l facă un templu pentru Dumnezeu, în care să locuiască prezența și slava lui Dumnezeu. Mărit să fie numele Domnului. Și Domnul, dragii mei, pentru asta a plătit un preț. Pentru răscumpărarea noastră s-a plătit un preț. Și prețul n-a fost cu aur și cu argint. Prețul a fost cu sângele lui Iisus Hristos. Oamenii au crezut că pot să-și răscumpere sufletul. La un moment dat, cei care aveau avuții mergeau și plăteau ca să-și răscumpere sufletul, dar tot n-aveau pace, tot n-aveau liniște, tot n-aveau bucurie. Și Dumnezeu a zis într-o zi, a zis: voi bogaților, Psalmul 49:6, ați crezut că voi vă puteți răscumpăra cu avuțiile voastre sufletul vostru și ale celorlalți. Însă așa de scumpă e răscumpărarea voastră, încât ea nu se va face niciodată. Niciodată. Adică, cu alte cuvinte, nici cel mai bogat om din lumea asta, cu toate resursele lui financiare, nu poate să-și răscumpere sufletul. Pe pământul acesta nu este o valoare care să echivaleze și să poată răscumpăra un suflet. Dumnezeu s-a uitat în cer. Dumnezeu a găsit în cer valoare. N-a găsit-o nici la cei 24 de bătrâni, n-a găsit-o nici la cele 4 făpturi vii care stau în fața scaunului de domnie, n-a găsit-o nici la îngeri, nici la serafim care aveau 6 aripi, cu 2 zburau, cu 2 și acopereau fața, cu 2 picioarele și Dumnezeu se uită lângă el. Când se uită Dumnezeu lângă el, tot cerul știa că valoarea e lângă Dumnezeu. Prețul răscumpărării noastre este lângă Dumnezeu, exact băiatul lui Dumnezeu, Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos. El se ridică în picioare și zice: scris este în sulul cărții, vin să fac voia ta, Dumnezeule. Și voia lui Dumnezeu a fost ca El să ne răscumpere prin jertfa de la Calvar, prin moartea și învierea lui Iisus Hristos. Avem intrare liberă în împărăția lui Dumnezeu. Regele nostru nu este mort, regele nostru este viu în vecii vecilor. Iisus Hristos este numele Lui. Glorie Domnului! Și El, de când a înviat, dragii mei, scoate și tot scoate oameni din peștera păcatului, din peștera aceea întunecoasă. Astăzi Domnul a mai smuls 14 persoane. Nu știu pe care îl va smulge astăzi de sărbătoarea aceasta frumoasă, dublă sărbătoare din Biserica Micălaca. Dumnezeu în această zi să smulgă din peștera întunecoasă, să-L lași pe Dumnezeu să lucreze în viața ta, să-L lași pe Dumnezeu să aprindă lumina la nivelul minții. Nimeni nu poate să convingă oamenii, dragii mei. Nimeni nu poate să convingă tinerii ăștia. Oricât, și eu am frați de corp care nu sunt mântuiți, nu sunt pocăiți. Păi dacă aș putea eu să pocăiesc, să mântuiesc pe cineva, n-aș face-o? Nu pot. Niciunul nu putem. Cel care poate să facă asta este Iisus Hristos, cu lumina Lui Sfântă și cu Evanghelia păcii. Binecuvântat să fie numele Domnului! Cuvântul lui Dumnezeu schimbă și transformă viața oamenilor. Cuvântul predicat și auzit, mandatul nostru acesta este: Domnul Iisus a zis: duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice făptură. Și apoi spune: cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Cine nu, va fi osândit. Însă Evanghelia aceasta, dragii mei, vine cu încă un lucru care îl oferă Dumnezeu pentru pacea și liniștea sufletească. Domnul Iisus Hristos oferă căldură celor cu inima rece.
Cei care sunt sloi de gheață și sunt reci și sunt împietriți și sunt oamenii ăștia reci, un om care e rece așa din toate punctele de vedere, ați văzut oameni care sunt reci, oameni care nu poți socializa cu ei, oameni care nu poți vorbi cu ei, oameni care nu poți schimba două vorbe cu ei. Ne uităm la câte unii și ne mirăm de ei. Dom'le, ce-i cu schimbarea asta așa bruscă dintr-o dată? El s-a schimbat așa dintr-o dată și nu mai vorbește, nu mai comunică, a devenit rece. Se uită partenerul sau partenera invers și la un moment dat devine rece. Părinții devin reci, copiii devin reci, fiecare în camera lui, fiecare cu treaba lui, fiecare cu povestea lui, fiecare cu durerea lui. Oamenii ăștia reci, în spatele acestei răceli, au un motiv. Au o traumă, au o dezamăgire, au ceva care i-a făcut să fie reci. Și oamenii ăștia, dacă nu sunt înțeleși, ei niciodată nu se vor dezgheța. Și ei vor fi tot mai reci, tot mai reci, tot mai reci. Iisus Hristos se apropie cu căldura Lui, adică cu iubirea Lui. Și de toți oamenii împietriți, de toți oamenii reci, Iisus Hristos se apropie cu prietenie, cu pace, cu liniște și mai mult de atât, cu înțelegere. Avem noi o cântare care o cântăm, numai El te înțelege. Oamenii ăia reci, ăia trebuie înțeleși. Până nu îi înțelegi, poți să faci cu ei o grămadă de procesiuni, de psihologie, de consiliere, de toate lucrurile astea. Când ei sunt înțeleși, încep să vorbească, încep să spună, încep să se deschidă. În momentul când simte pe cineva că într-adevăr le vrea binele și este sincer față de ei și că îi iubește. Cel care are puterea aceasta este Domnul Iisus Hristos. Sunt oameni care sunt cuprinși în fel și fel de vicii, dragii mei. Au ajuns într-un hal de nu se poate exprima. Ei au ajuns așa pentru că în spate e un motiv. Eu mă ocup și de oamenii străzii și discut cu ei. Oameni care altădată aveau poziții în societatea din vremea noastră. Un defect, o problemă, o situație. Și pentru că n-a fost cineva care să intervină, au ajuns unde au ajuns. Și ei consideră că acum este prea târziu. Însă niciodată nu-i târziu. Când mai bate inima în om, Iisus Hristos poate să-l salveze. După ce omul a murit, nu-l mai poate salva nimeni. Astăzi, dacă trăiești și bate inima în tine, mai există o șansă. Iisus Hristos, cu dragostea și cu iubirea Lui. Doamne ajută! Numai El a putut să facă lucrul ăsta. Aduceți-vă aminte că i-au adus niște oameni reci, din templu au venit ăștia. De la predică au ieșit oamenii ăștia. Și au prins o femeie chiar în fapt. Au târât-o în fața Domnului Iisus. Când au târât-o în fața Domnului Iisus, n-aveau afecțiune. Oamenii ăștia nu puteau să ierte, că însăși ei erau reci. Și au târât-o acolo și au spus, tradiția noastră, legea noastră spune că trebuie să moară astfel de femeie. Tu ce zici? Dăm cu piatra sau nu dăm cu piatra? Nu mai avem nici Bibliile la noi, nu mai avem nici caietele, nu mai avem nici partitura, nu mai avem nici fanfara, nu mai avem nimic cu noi. Avem pietre, trebuie să moară. Așa spune tradiția. Tu ce zici? Și Domnul Iisus face un gest înălțător pentru salvarea păcătosului și a omului cu inima rece. Domnul Iisus spune că se apleacă și scrie pe pământ. Dragii mei, dacă nu s-ar fi aplecat El și nu s-ar fi coborât El din cer, astăzi niciunul nu eram aici. Dar El s-a aplecat, s-a coborât la noi, să scrie în dreptul fiecăruia dintre noi iertare și grațiere. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și Domnul iarăși a mai scris și a zis, care din voi, dacă n-aveți păcat, dați cu piatra. Și unul câte unul, dragii mei, au dat și au făcut pași înapoi și au ieșit afară din sală. Au ieșit afară de acolo. Și a rămas femeia păcătoasă
și cel care n-avea păcat. Cel care n-avea păcat este Iisus Hristos. Avea dreptul să dea cu piatra. Numai că Iisus n-are inimă rece. Iisus are căldură. Iisus Hristos nu iubește păcatul, dar Iisus Hristos iubește păcătosul. Și Iisus Hristos a venit să elibereze omul de sub puterea păcatului, căci numai El are puterea să ierte păcatele pe pământ. Binecuvântat să fie numele Domnului. Biții mei, un alt lucru care oferă pacea oamenilor e siguranță în loc de frică, în loc de teamă. Oamenii mereu în vremea aceea aveau teamă în sufletul lor. Nu mâncau liniștiți, nu mergeau la câmp liniștiți. Mereu erau asediați și înconjurați de ostașii romani. Dacă nu veneau ostașii din partea lui Pilat, veneau ostașii din partea lui Irod. Dacă nu veneau din partea lui Irod, vineau din partea marilor preoți. Mereu erau într-o frică, într-o neliniște. Iisus Hristos a venit să aducă siguranță și să dea la o parte frica, să dea la o parte orice temere și oricine crede în El are siguranță. Domnul este cu noi. Sunt atâția oameni, dragii mei, care au temerile lor în zilele noastre. Uitați-vă că trăim vremuri în care cei mai mulți oameni suferă de anxietate, de depresie, de singurătate. Oameni care chiar au o familie, oameni care chiar au pe cineva lângă ei. Totuși ei au suferința asta și se închid așa în ei și se simt singuri. Pentru că oamenii au temerile lor. Oricine l-are pe Dumnezeu, Dumnezeu îi oferă siguranță, Dumnezeu îi oferă liniște. Și spune Scriptura, eu mă culc și adorm în pace, căci Tu, Doamne, îmi dai liniște deplină în locuința mea. Mă rog lui Dumnezeu în această zi, Domnul să dea la o parte orice temere. Dacă ți-e frică de ceva, dacă ți-e frică de un diagnostic pe care l-ai primit, dacă ți-e frică că nu știu ce se va întâmpla cu copiii tăi, nu știu ce se va întâmpla cu soțul tău, cu soția ta, cu familia ta, cu jobul tău, cu serviciul tău, cu afacerea ta, cu pensia ta, cu salariul tău, Iisus Hristos îți oferă siguranță. Crede-te în El. Orice s-ar întâmpla, Iisus Hristos are putere să lucreze pentru tine. Cum a zis Moise evreilor, voi să stați liniștiți, Domnul se va lupta pentru voi. Marea Roșie în față, egiptenii în spate. N-avea unde fugi. Dacă intrau în apă, se necau. Dumnezeu a zis, intrați în apă. Și când au ales să intre în apă, Dumnezeu a făcut drum pentru copiii Lui, acolo unde nu era drum. Noaptea a transformat-o în zi. În partea egiptenilor era întuneric, în partea lor era zi, pentru că Dumnezeu protejează pe cei ce se încred în El. Și cei care se încred în Dumnezeu nu sunt dați de rușine niciodată. De rușine sunt dați ăia care îl părăsesc pe Dumnezeu, adică nu se încred în Dumnezeu. În această zi mă rog lui Dumnezeu, Dumnezeu să ne mărească credința, să avem credință. Că dacă nu avem credință, dragii mei, atunci dăm în chestiile alte. Avem multe întrebări fără răspuns. Întrebările fără răspuns te duc într-o zonă în care te închizi singur. Te închizi în cameră, vrei să fii singur, nu mai vrei să vezi pe nimeni, nu mai vrei să socializezi pe nimeni și la un moment dat ajungi să dai vina pe Dumnezeu. Știți că ucenicii au mers cu corabia și a stârnit o furtună pe neașteptate. Și în timpul acela spune că ei căutau să scape viața. Și Iisus dormea la marginea corăbiei, El dormea. Și la un moment dat unul își aduce aminte că Iisus e cu ei în corabie și se duce la El și face o rugăciune disperată, o rugăciune plină de frică și zice, scapă-ne, nu-ți pasă că pierim? Nu-ți pasă? Când vezi că totul e închis înaintea ta și că nimic nu merge, atunci apar cele mai multe temeri. Când vezi că și cerul e închis și nu-ți răspunde nici Dumnezeu, temerile sunt tot mai mari. Însă în momentul când alegi să te încrezi în Dumnezeu, Dumnezeu face liniște în viața ta. Se ridică Mântuitorul în picioare. Știți ce spune Mântuitorul? Unde vă este credința? Puțin credincioșilor. Cu alte cuvinte, dacă aveați credință, nu vă speria furtuna asta. Dacă aveați credință, nu erați așa disperați la vestea asta. Dar pentru că n-aveți credință și aveți puțină credință, Domnul s-a ridicat în picioare, s-au retras valurile, s-a liniștit furtuna și spune că s-a făcut o liniște
mare. Mă rog lui Dumnezeu în viața fiecăruia de aici, în familia fiecăruia, să se facă o liniște mare. Și orice tulburare, Iisus Hristos să o dea afară din viața noastră, din sufletul nostru, din mintea noastră. Asta se întâmplă cu oamenii care se încred în Dumnezeu, care au credință în Dumnezeu. Credința în Dumnezeu te pune într-o relație cu Dumnezeu. Când ești într-o relație cu Dumnezeu, nu într-o religie cu Dumnezeu, ci într-o relație cu Dumnezeu, credința aceasta îți dă echilibru. Știi pe cine slujești. Iubiții mei, Dumnezeul nostru este cu noi. Dumnezeul nostru nu ne părăsește niciodată. David spune, El m-a izbăvit de toate temerile mele. Când îți întorci privirile spre El, te luminezi de bucurie și nu ți se umple fața de rușine. Și când strigă un nenorocit, Domnul aude. Glorie Domnului! Noi nu avem un Iisus mort, noi nu avem un Iisus care doarme, noi avem un Iisus care e în picioare. Avem un Iisus și Biblia nu ne arată un Iisus care e într-un obiect, care e într-o piatră sau într-un lemn, sau e undeva atârnat. Noi avem un Iisus care șade în picioare la dreapta lui Dumnezeu. Și El poate să lucreze pentru fiecare dintre noi. Și poate să dea o direcție bună celor rătăciți, celor care nu mai au soluții, celor care nu mai au direcții, celor care au pierdut direcția și nu mai știu încotro să o apuce. Stau la răscruș de drum și nu știu care-i drumul. Biblia spune multe căi se par omului că sunt bune, dar ele duc nu la viață, ci duc la moarte, la pierzare. Iisus Hristos ne arată drumul, ne arată direcția. Cine îl primește pe El, El le arată direcția. Le-a vorbit ucenicilor în timp ce erau tulburați, neliniștiți. Și Domnul Iisus le spune în Ioan, în capitolul 14, la versetul 5-6, Toma zice, arată-ne drumul, arată-ne calea. Unde te duci? Să mergem și noi pe drumul ăsta. Și Domnul Iisus îi spune, eu sunt drumul, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Iubiții mei, mântuire, salvare, eliberare de sub puterea întunericului nu există decât prin Iisus Hristos. El este ușa prin care trebuie să intrăm ca să fim mântuiți. Când intrăm prin ușa aceasta și îl acceptăm în viața noastră, El ne oferă lumină în loc de întuneric. Ne oferă iubirea Lui, dragostea Lui, căldura Lui, ne despietrește inima. Dintr-o inimă rece și de piatră, Iisus Hristos face o inimă în care să locuiască pacea și neprihănirea. El oferă, dragii mei, liniște, siguranță în loc de frică, de la o parte toate temerile și ne arată drumul care duce spre împărăția lui Dumnezeu. Astea au fost lucrurile care puteau să aducă pacea în viața evreilor. Evreii le-au refuzat. Dumneata, oare accepți în această zi aceste lucruri care îți aduc pacea? Oamenii caută pace. Ați văzut că în zilele noastre oamenii caută pace și se luptă cu pacea de luni de zile, de ani de zile, să facă pace. Fac anumite summituri, fac anumite întâlniri, acorduri, telefoane și pacea nu se produce. Pentru că oamenii caută pace, oamenii vor pace, însă singurul care poate aduce pace în viața oamenilor este Iisus Hristos. Când accepți împărăția Lui și îl accepți pe El ca Domn în viața ta, El îți oferă lucrurile acestea. Mă rog lui Dumnezeu în această zi, Domnul să vă binecuvinteze pe toți. Și într-un mod deosebit, Domnul să-i binecuvinteze pe cei 14. Domnul să lucreze în viața lor, Domnul să-i ajute să-și ducă legământul până la capăt. Amin.